La avocatul copilului se poate adresa orice copil care consideră că nu îi sunt respectate drepturile sau orice persoană care are cunoștință de o posibilă încălcare a drepturilor copilului. Atunci când întâmpină dificultăți în asigurarea dreptului la educație, la sănătate, poate atunci când întâmpină dificultăți în tot ceea ce înseamnă servicii publice de care ar beneficia, poate alocații, poate indemnizații, burse de studii, burse medicale, burse sociale și așa mai departe. Am avut astfel de cazuri și de fiecare dată am intervenit prompt, iar problema lor a fost soluționată cu succes. La departamentul Avocatul Copilului din cadrul Biroului Teritorial Ploiești al instituției Avocatul Poporului, de la începutul acestui an au fost 10 petiții formulate de copii sau de reprezentanții legali ai acestora și s-au făcut 50 de sesizări din oficiu. Cele mai multe sesizări pe ce au fost? Cele mai multe sesizări au fost pe acest articol 49 din Constituția României referitor la protecția drepturilor copilului. Avocatul Poporului desfășoară periodic și acțiuni în școli de promovare a drepturilor copiilor. Pot ajunge cei mici la Avocatul Copilului? Pot ajunge fie telefonic, dacă vor să ne sune la numărul 0244-593227, sau ne pot scrie și prin e-mail, pentru că acum adolescenții și chiar copiii de vârste mai mici pot să apeleze prin intermediul adresei noastre de mail, avpprahova@avp.ro, sau pot veni chiar la sediul nostru. Astfel, Avocatul Copilului se găsește la Palatul Administrativ din centrul Ploieștiului, intrarea H, camera 155. Are arondate județele Buzău, Dâmbovița și Prahova.